Salutare tuturor! Astăzi vom vedea împreună rețeta unui desert tradițional, super ușor de făcut și foarte gustos. Și este vorba despre rețeta de găluște cu prune. Dacă mai vreți vloguri de genul, vă rog frumos să dați un like la acest clip și să vă abonați la canal. Așa că haideți să începem rețeta! În bucătărie cu Izabela. Pentru această rețetă vom avea nevoie de, pentru aluat, 800 g cartofi fierți, 200 g făină, 50 de g zahăr pudră, 100 g zahăr și 2 ouă. Pentru umplutură vom avea nevoie de 10 prune, 100 de g zahăr. Pentru înveliș vom avea nevoie de 300 g pezmet, 150 g unt și 2 lingurițe de scorțișoară. Primul pas în rețeta noastră va fi aluatul, așa că va trebui să dăm prin răzătoare cartofii. Îi puteți face și cu ajutorul unui zdrobitor. Eu am ales să dau cartofii prin răzătoare ca să avem un aluat mai fin. După ce am terminat cartofii, începem cu aluatul și adăugăm zahărul pudră, ouăle și un praf de sare. Voi amesteca puțin și voi adăuga și făina. Iar acum voi amesteca până voi obține un aluat omogen. Aluatul este gata, este puțin lipicios, dar modelabil și acum îl voi lăsa deoparte și vom trece la pezmet. Pentru pezmet, primul pas este să topim untul. Când untul s-a topit complet, putem adăuga pezmetul și vom amesteca și îl vom lăsa pe foc până va căpăta o culoare aurie. Când pezmetul nostru arată cam așa, este gata, vom stinge focul și îl vom lăsa să se răcească și ne vom ocupa de aluat. Few moments later. Când pezmetul mai are puțin să se răcească, putem să ne întoarcem la aluat. Vom începe să creăm biluțele. Prima chestie care o facem va fi să umplem prunele cu o linguriță de zahăr. Iar acum vom lua o mică biluță și o vom întinde în palmă. Dacă mai este nevoie de făină, puteți să adăugați. Iar acum voi lua pruna și o voi închide în aluat. Apoi voi da o formă rotundă și cam așa arată gălușca. Așa voi repeta cu toate prunele. Iar în timp ce voi face găluștele, voi pune la fiert apa pentru a le fierbe. Între timp, până fierbe apa, ne ocupăm iar de pezmet. Putem adăuga zahărul pentru că pezmetul s-a răcit. Voi amesteca, iar apoi voi adăuga și scorțișoara. Voi amesteca și învelișul nostru este gata. Apa a început să fiarbă, așa că putem adăuga prima tură de găluște. Și le voi lăsa 2-3 minute sau până se ridică la suprafață. Prima tură de găluști este gata, așa că voi scurge și le voi pune în pezmet. Iar acum le voi înveli pe fiecare. Este gata și cea de-a doua tură, care și pe ea o trecem prin pezmet. Vreau să menționez că nu mi-au ieșit biluțele perfecte, dar data viitoare voi încerca să fac mai bine. Asta mi s-a și desfăcut, dar nu e problemă. Am terminat și găluștele cu prune, cam așa au ieșit. Și acum ce ne rămâne de făcut este să le gustăm. Haideți să vedem cum arată și în interior. Cam așa arată și în interior, a ieșit perfect și interiorul cremos și dulce. Haideți să și gustăm preparatul. Foarte bun, se simte foarte bine scorțișoara,
Se simte și pruna foarte bine și eu am avut și niște prune destul de coapte, așa că rețeta a ieșit și mai super. Sper să încercați și voi această rețetă. Eu o mănânc din copilărie, mi-o pregătea bunica mea și uite că acum am ajuns să o pregătesc eu. Poftă bună tuturor și ne vedem data viitoare! Dacă v-a plăcut acest clipuleț, dați un like și abonați-vă la acest canal. Pe data viitoare!